Salutare tuturor, sunt Sigan și un episod din Minecraft. Așa trebuie să iau chestiunile astea. Trăm pe Sigan antipa 7. Ce mă? Bun. Doi, stai minute. Te văd lumina. Bă, unde suntem? Tot-e, bă! Unde suntem? LOL. Nu cred. Ne-am pierdut. Băi, frate. Sunt aici. Uite, insula noastră, uite, casa noastră. Dar avem noroc. Ca să fierbem ironul ăsta. Fierbem cu ultimul lemn. E normal că se poate. 14 iron. Hai să ne facem o armură. Deci un leg. Un ăsta. Și cam atâta. Haideți să ne dăm și pe difficulty normal. Deci pe difficulty normal. Uite, suntem de-aștia șmecheri. Da, sau nu știu, dau. Da. Hey. Dar de acum ne lăsăm pe normal. Da, aici stupăm noi. Stai să mai stupăm. Să stupăm tot. Așa. Și mergem să continuu. Dar chestia acum este că filmăm așa cu scârprou. Nu știu cum. Și am mai minat între timp un pic. Am mai minat. Dar zic să le stau să fac de 14 minute. Mă hotărât că la mai fac și fac de 14 minute. Nu știu ce, dar nu fac de 14 minute. Graver, iar. Chiar nu trebuia să un șoval. Deja am găsit diamante, yes. Da, deci am găsit diamante. Să mergem repede sus. Tot am diamante. Hai că e bine. Și am minat destul. Deci chiar că am minat destul. Să vedem de cât filmăm. 4 minute și 7. Da, am închis seria de pixel pentru că nu pot filma la pixel, da? Păi, da. Am să de la vedere. Chiar am uitat de parte. Va trebui să vedem dificultatea iar la 0. Doar un pic. Să vânăm și noi niște oi.
ce putea fi și am auzit o oaie. Hai bă, este și mică, dar este și mică. Alte oi, nu găsesc oaie. Am nevoie de mai multe oi. Hai frate, și să ne spawneze. Sunt și o vacă. Hai, dau fără. Facem așa drumuri. Către toate insulițele. Că m-am cam săturat. Bine, dar chiar a venit și și am impresia că așa o să las, nu o să fac casă. Sau dacă o să fac casă, o să fac din stone. Deci pun tot. Și o să minăm continuu. Vedem de cât filmăm, 6 minute. Verific că mi să nu facem de mai mult de 15 minute, deci 7 minute, deci 26 și 26 adică mai mult de 7 minute. Sectorul 4. Sectorul 4, deci sectorul 5, adică sectorul 4. Vom face călăi de asta pe diferite insule ca să vezi mai găsim resurse. Așa v-am orientat și ceva. Am crezut că era de la experiment, dar era de la experiment. Am putea să arăt casa. Că mi s-a șters Minecraft atunci și mi s-a salvat lumea. Păi frate, juram atât de mult să vă arăt și vouă lumea. Că avea cărări. Ce avea de toate lucruri. Cura foarte mult la ea. Deci dacă puteam filma mai mult de 15 minute, bă, era foarte șmecher. Se poate. Nu, dar mai avem un timp. Și 22. Și filmăm de vreo 9 minute. Bine, 5 minute, dar și 27. Și 27 vom încheia filmarea. O, ia diamante. Da, nu. Și doar 2 diamante, chiar așa, mă.
și eu m-aș gândi să fac unelte de diamond, dar mai bine fac armură. Să fac armură. Și mi va trebui 12 diamante. Pentru că la 12. Imediat! Îmi pare că cam atât a fost cu acest episod. Uite și episodul de bine, imediat.